Consumul de lapte și alte produse lactate polarizează oamenii. Unii sunt de părere că sunt alimente extrem de hrănitoare și ar trebui să le consumăm fără grijă, în timp ce alții susțin că există efecte dăunătoare asupra sănătății. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit și în acest clip mi-am propus să aduc în discuție consumul de lactate, cu accent asupra situațiilor în care acestea trebuie evitate. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. Produsele lactate reprezintă o parte importantă a dietei occidentale și sunt de asemenea foarte importante în dietele sportivilor. Alimentele precum iaurtul, laptele, brânzeturile și concentratele proteice derivate din lapte reprezintă surse de proteine de înaltă calitate, fiind utile oricui, dar mai ales sportivilor, datorită contribuției la procesele metabolice ce induc adaptarea la antrenament, prin urmare sunt considerate alimente de refacere. Cu toate acestea, la fel ca orice grup alimentar, există o serie de probleme de sănătate legate de consumul de lactate care pot împiedica unii oameni să-l includă în dieta lor. Cele mai frecvente probleme sunt alergia la proteinele din lapte și intoleranța la lactoză. Hai să analizăm aceste două probleme. Alergia la proteinele din laptele bovin este o alergie foarte frecventă la copii. Până la 6% dintre copii suferă de acest tip de alergie. Pe măsură ce copiii cresc, alergia se rezolvă la 80-90% dintre copii, însă unii dintre aceștia vor deveni adulți care rămân în continuare alergici. Alergia este prezentă la una sau mai multe dintre proteinele din lapte, pe care organismul le consideră ca fiind dăunătoare, ceea ce conduce la un răspuns imun potențial periculos. Ca în orice alergie, simptomele și severitatea acestora variază de la o persoană la alta, dar există situații care pot pune viața în pericol, inclusiv anafilaxie, dificultăți de respirație sau bronhoconstricție severă, adică îngustarea periculoasă a căilor aeriene superioare. Intoleranța la lactoză este o problemă de sănătate fără legătură cu alergiile, care afectează o mare parte din populația lumii. Lactoza este zaharul care se găsește în mod natural în lapte și în cantități variate în diferite produse lactate. Este digerată de enzima numită lactază, care o descompune în monozaharidele din care este formată, respectiv glucoză și galactoză, care sunt apoi absorbite la nivelul tubului digestiv. Deși toată lumea are enzima lactază pe durata copilăriei, pe măsură ce ne maturizăm și îmbătrânim, cantitatea de enzimă se reduce mai mult sau mai puțin, ceea ce înseamnă că nu mai putem descompune lactoza. Dacă lactoza nu este descompusă, aceasta trece prin sistemul digestiv până la nivelul colonului, unde perturbă echilibrul fluidelor și este fermentată de bacteriile de acolo. Acest lucru poate provoca simptome precum diaree, flatulență și durere abdominale. Întrebarea cea mai importantă este: pot persoanele cu aceste probleme să mănânce lactate? Pentru adulții cu alergie severă la lactate, diagnosticată prin teste de laborator, produsele lactate care conțin proteine trebuie evitate. Unele persoane cu alergie la lactate au reacții imune slabe, care pot rămâne nediagnosticate timp de mulți ani. Aceste persoane suferă adesea reacții diferite, cum ar fi diaree, vărsături sau probleme ale pielii. Deși aceste simptome sunt neplăcute, ele nu pun viața în pericol, iar unele persoane pot alege să mănânce lactate în cantități mici. Persoanele cu intoleranță la lactoză prezintă simptome numai atunci când mănâncă produse lactate care conțin lactoză, ceea ce înseamnă că multe produse lactate care sunt prelucrate sau fermentate pentru a elimina lactoza nu reprezintă o problemă, așa cum ar fi untul, concentratele proteice din zer, cele mai multe iaurturi, sana, chefir și anumite specialități de brânză. Pentru persoanele cu această intoleranță, cantitatea de lactoză determină severitatea simptomelor pe care le au. Marea majoritate a persoanelor cu intoleranță la lactoză pot consuma cantități mici de lactoză. Deși 25 de grame de lactoză, echivalent cu aproximativ 500 de ml de lapte, declanșează simptome la toți cei cu intoleranță la lactoză, majoritatea persoanelor cu această intoleranță pot consuma 12-15 grame de lactoză, adică 250-300 de ml de lapte, fără simptome grave. Această cantitate poate fi digerată datorită lactazei existente, chiar dacă în cantități mici, plus contribuția bacteriilor din intestin care pot descompune lactoza fără a provoca simptome. Așadar, cum pot fi utilizate produsele lactate în dietele persoanelor cu intoleranță la lactoză? Persoanele cu intoleranță pot consuma în continuare o varietate de produse lactate, în special alimentele cu conținut scăzut de lactoză, cum ar fi brânzeturile, untul și smântâna. De asemenea, pentru sportivi este de reținut următorul aspect: concentratele din zer și cazein au cantități mici de lactoză.
majoritatea izolatelor din zere conținând numai puțin de 1 gram pe 20 de grame de proporție de concentrat. Prin urmare, chiar și sportivii cu intoleranță la lactoză nu trebuie obligatoriu să se orienteze către alte tipuri de concentrate dacă nu prezintă simptome. Există unele cercetări care arată că persoanele cu intoleranță la lactoză sunt capabile să se antreneze să consume mai multă lactoză fără a suferi simptome. Acest antrenament nu crește cantitatea de lactază, dar schimbă tipul de bacterii intestinale, stimulând dezvoltarea bacteriilor care pot descompune lactoza fără a provoca simptome. Studiile au arătat că prin creșterea cantității de lactoză pe care o consumi, de exemplu 1 gram la fiecare câteva zile, poți ajunge la un aport zilnic de aproximativ 12 grame fără să ai manifestări neplăcute. Acest antrenament este util pentru că permite persoanelor cu intoleranță la lactoză să mănânce cantități mai mari de lactate, considerate de majoritatea specialiștilor în nutriție ca fiind alimente sănătoase și necesare, mai ales pentru sportivi. În plus, reduce riscul de declanșare a unor manifestări neplăcute în cazul unui consum accidental de lactate în cantitate mai mare. Sper că ți-au fost de folos aceste informații. Nu uita să te abonezi la canalul Superfit și să ne urmărești!